unde vreau să ajung? Vreau să ajung la o idee nefericită și foarte tristă astăzi. Și astăzi, din păcate, există acumulate foarte multe bunuri și foarte multe valori concentrată într-un areal destul de mic de populație, probabil 15% din suprafața planetei trăiește în prosperitate și trăiește în normalitate sau așa cum am conceptualizat fiecare dintre noi viața în armonie și în echilibru. Dar există un procent uluitor de mare, 85% dintre noi, care trăim sub pragul prosperității, sub pragul stării de bine. Și cumva e o disproporție a veniturilor. Foarte puțini dețin foarte mult, în schimb ce foarte mulți nu dețin aproape nimic. Switch-ul ăsta, inevitabil până la urmă, când se va produce, cum se va produce și dacă nu se va produce, ce se va întâmpla? Da, switch-ul ăsta este inevitabil, dar eu cred că prea multă lume crede că se poate întâmpla din afara lui. Adică o revoluție în care, din nou, proprietățile unora să treacă la alții. Adică o revoluție pasivă, nici de cum una activă. Da. Nu se va întâmpla niciodată și am să vă dau un răspuns care mi-a plăcut foarte mult la Wallace Wattles, care spunea: dinozaurii dezvoltării economice vor pierde toate averile, și asta o scria în 1912, când era vorba de alți dinozauri. Și toate, apucăturile erau aceleași. Erau acele. Și toate valorile lor se vor transfera celorlalți. Și lucrul ăsta s-a întâmplat. Dar spunea el atunci ceva ce pentru mine este foarte limpede. Să nu aștepți și să nu condamni pe ceilalți din afara ta, ci să începi să faci tu însuți ceva la modul foarte clar pentru bunăstarea ta. Se vorbea de pe atunci de o revoluție de conștiință și în 1953 a făcut o cercetare. Toți studenții unei mari facultăți, Harvard, din Statele Unite, au fost puși să scrie ce visează ei să facă în viitor. Și după 20 de ani li s-a analizat experimentul, ce s-a ales de acei oameni. Din toți studenții au scris, numai 20% dintre ei au scris ce vor să facă. Din ăia 20% care au scris, după 20 de ani, 3% dețineau averile cumulate a tuturor celor care au fost în anul respectiv la Harvard. Și atunci această cercetare trebuia să dea niște răspunsuri. Cum de ce tocmai așa? Atunci statistic a rezultat că cei care au scris și le-a fost foarte clar ce au vrut să obțină de la viață, au obținut în următorii 20 de ani. Faptul că au gândit cu toată puterea și au scris, au și produs un început de materializare, iar în următorii ani doar acea materializare a devenit evidentă pentru toți ceilalți. Mai nou s-au făcut cercetări științifice și s-a ajuns tot acolo. Și atunci mă întorc la răspunsul dumneavoastră. A aștepta ca reglările să se producă la nivel social e o așteptare fără sens. Eu cred că ceea ce au nevoie să facă toți oamenii, nu numai cei care ne văd, ci toți cei care vor și au nevoie de prosperitate, este să înceapă să se dezvolte personal în fiecare din sectoarele vieții, nu numai în sectorul banilor, pentru că ăștia vin ca la dinozauri și se pierd, dacă celelalte sectoare nu sunt acoperite. Ca atare, acest proces de dezvoltare, care eu, de exemplu, îl fac cu o societate foarte mare din România, cu peste 50.000 de oameni, care au înțeles foarte clar că acesta este sensul. Dezvoltarea personală este fenomenul care ajută oamenii să evolueze, să învețe, să funcționeze într-un sistem, iar principiile după care se ghidează este: banul este doar un rezultat, doar rezultatul, ca la măr, nu? Mărul este doar rezultatul unui proces. A venit toamna, pac, îți plin pomii de mere, nu?
Deci procesul în sine este esența. Procesul în sine este să ai o dezvoltare continuă a procesului de licențiere, educație, încercare, practică, scriere, visare, interpretare. Am ajuns până aici și l-aș întreba pe domnul Simovici dacă are speranța că omul de afaceri va înlocui cu succes ceea ce n-a reușit omul politic, și anume aceea de a crea un sistem, de a construi un sistem capabil să ne organizeze și pe noi. Aș vrea să discutăm, să introducem în discuție acest subiect a relației dintre omul de afaceri și ceilalți parteneri ai lor, aș spune, angajații oamenilor de afaceri, și după aceea între omul de afaceri și autoritate, care iar este o relație care, după mine, cred că este prost definită. Și atunci venim la ideea de bază. De fapt, ce este omul de afaceri? Cine este omul de afaceri? Ce trebuie să fie el? Eu cred că omul de afaceri este o autoritate în sinea lui, pentru că omul de afaceri este cel care produce venituri, este cel care își asumă răspunderea existenței lui și riscurile existenței lui, a familiei lui, a mediului în care trăiește și, la urma urmei, își asumă răspunderea socială a producerii veniturilor. După aceea, în lanț, toate lucrurile se petrec în mecanismul pe care îl știm, social, autoritate și de asta și numește om de afaceri. Și atunci el devine important cu singura condiție să rămână om. Dar mai este o chestie. Desparte. Afacere. Liniuță, facere. Adică e acel om care face. A face. Verbul a face. Eu cred că trebuie să, în acest fel, trebuie să conștientizăm omul de afaceri și de aici încolo să plece celelalte. Sigur că și omul de afaceri și ceilalți parteneri ai lui trebuie să înțeleagă această autoritate. Și când mă refer la ceilalți parteneri, mă refer la angajații oamenilor de afaceri și la autoritate, la stat. Și iată cum, cu ajutorul domnului Simovici, ne reamintim formula sau ecuația de succes care este valabilă întotdeauna: a fi, a face, a avea. La noi lucrurile s-au cam bulversat un pic în perioada asta de tranziție. A avea? La noi acum a avea e cel mai important, a face e pe locul 2 și a fi de-abia pe locul 3. Cumva, verbul a face rămâne la mijloc. A fi, a face, a avea este un model, a avea, a face, a fi este un alt model. Observăm, constanta este că verbul a face rămâne cumva la mijloc. E o constantă fără de care noi nu putem avansa, nici în timp, nici în spațiu. Eu m-am gândit foarte mult la subiectul ăsta, la cele verbe. Și a fi, a ști, ar fi următor, a trăi și a face. Sunt 3 verbe fundamentale, care a ști, a trăi și a face. Iar a avea este rezultatul al lui ști, trăi și face. Oamenii nu înțeleg asta. Bun, haideți să o luăm. Știi. Prima dată ești informat, sunt iarăși aici informare, formare, calificare. Deci ca să știi, nu-i destul să știi, trebuie să te informezi, trebuie să te și formezi și trebuie să te califici. Ok, te-ai calificat. Dar dacă te-ai calificat într-o meserie, într-un loc de muncă care n-are nimic cu esența ființei tale, iar ne uităm în sus, dacă n-are nimic, toată viața ta e un calvar, muncești, lucrezi, te chinui toată viața, așa spun oamenii. N-ai să lucrezi nicio clipă în viața ta dacă ai ales o meserie pe care o trăiești din tot sufletul tău ca valoare, îți place ce faci. Deci, dacă nu trăiești cu bucurie acel timp în care lucrezi, degeaba te-ai format pentru el, că viața ta e un dezastru. Și atunci ce rămâne? Făcutul ăla ți aduce satisfacție cât dacă nu trăiești cu bucurie? Destul de puțină. Atunci apare foame, atunci apar deformările de personalitate, atunci apar toate celelalte. Deci, ca principiu, cele 3 verbe sunt baza. Dar dacă pornești de la a fi, cum spuneai foarte bine tu, cine sunt eu? Păi, ce mi-ar place mie să scrie atunci când voi fi în balansoarul ultimelor clipe? Ce mi-aș dori cel mai mult de la viață? Cum aș vrea să arăt? Să spui niște întrebări fundamentale.
Când pornești de la a fi, pornești de fapt de la conștiința prosperității. Când pornești de la a avea, de la verbul a avea, pornești de la conștiința sărăciei. Deci oricât de mult vei acumula, tot sărac vei rămâne. Că vei acumula pe plan material, dar vei rămâne sărac pe plan sufletesc. Și dacă nu știi, eu sunt într-o situație în care văd în jurul meu mulți oameni cu care lucrez, care sunt bogați, dar săraci sufletește și ei vor altceva și nu știu ce vor. Aici, mă rog, un personaj pe care îl consider util societății, dar destul de malefic față de semenii lui, Lenin, a avut o maximă care mie mi-a plăcut foarte mult, pe care am împrumutat-o și deși nu am simpatizat și nu simpatizez deloc valorile comuniste, ideea asta lui Lenin mi se pare foarte valabilă. El spune așa: bogații sunt niște săraci care își numără banii. Sigur că generalizarea lui era tezistă și urmărea un alt plan de dominare a lumii sub o altă paradigmă. Dar în principiu, ceea ce domnul Tănase spune foarte bine, ar trebui să ne fie un prilej de reflexie. Deci, Brian Tracy spunea, bogații lumii acestea sunt cei mai abjecți. Exact așa exprimația, sărântoci. Știți de ce? Pentru că dacă banii, oricât ar fi ei de mulți, nu ți-aduc ceea ce ai nevoie pentru sufletul tău, după 25 de ani de cercetări și-a dat seama pe oameni foarte bogați din lume, nu de la noi, din lume. Iată de ce aici apare conceptul de valoare, sau dacă voiați ceea ce ați pus ca subiect în emisiunea noastră, spiritualizarea conceptului de a avea. Eu cred că nu toți putem pleca de la a fi, dar a înțelege că a avea într-un nou model care să poată să te ducă și la bucurie interioară și la mulțumire, nu e un lucru greu de făcut. Da, sunt absolut convins. Trebuie doar să ne recunoaștem prioritățile. Și acum eu aș vrea să ajungem la un capitol foarte important. L-ați pomenit amândoi ceva mai devreme și anume v-ați referit la investiția în domeniul dezvoltării personale. Spuneam că de foarte multe ori banul te poate conduce, dacă l-ai și știi să-l gestionezi, la momentul unei treziri spirituale, la momentul unei revelații spirituale. Știu că în perioada 23-26 iunie, la Romexpo, se organizează un târg de spiritualitate, de terapii complementare și alternative în colaborare cu grupul Anatecor și cu grupul Paracelsus, unde sunt prezentate diferite domenii de dezvoltare personală. Aveți o experiență de mulți ani de zile cu oameni care, rătăciți fiind și obosiți de ritmul ăsta îngrozitor, de trepidant și de consumator de energie al vieții, s-au apropiat la un moment dat de acest domeniu de dezvoltare personală, de autocunoaștere, de identificare a unor valențe universale pe care fiecare dintre noi le avem și și-au adus starea de prosperitate, și-au adus starea de bine. Înainte de a începe discuția pe acest subiect, aș corecta un pic ceea ce spune Oreste. Corecție care de altfel mi-a făcut-o și el mie acum câtva timp. Nu i-aș spune târg de spiritualitate în sensul... Festival, un festival. Spune festival de spiritualitate. Da. Pentru că chiar cred că este o definiție mult mai aproape de ceea ce vrem cu toții. Mulțumesc mult pentru corecție. E mult mai bine așa. Festival de spiritualitate. De fapt, noi am dezvoltat această idee de la un târg de medicină alternativă și cu sprijinul partenerilor care suntem aici, amândurora, am ajuns la festivalul de spiritualitate, la medicină alternativă și la terapiile complementare, care cred că definiție că se așează mult mai bine peste
tot ceea ce ne propunem, ce își propune grupul Paracelsus, Vanatecorul și de ce nu la urma urmei și Romexpo ca și suport și nu mai Puteți să ne dați câteva date despre ce se va întâmpla acolo, cum sunt organizate lucrurile? Ce vor găsi doritorii de acasă? În primul rând, această idee este pusă în practică pentru prima dată în acest an la Romexpo. Aș spune că acolo vom găsi tot ceea ce noi oarecum cu mai multă sau mai puțină atingere, aproape ce am discutat până acum.